Bine v-am regăsit la Jurnal de Credință. Vă invit să urmăriți ediția de astăzi, pentru că facem același lucru ca de fiecare dată. Spunem povești frumoase despre Dumnezeu și oameni care vor să-și deschidă sufletul. Deseori mă gândesc la o introducere, cum să fac, cum să prezint, și în general fiecare poveste de viață are particularități în care este nevoie de mult mai multe cuvinte. Aici cred că aș putea pentru astăzi să am o singură propoziție. Cum a reușit un ateu să ajungă profesor de religie la un liceu teologic? Este vorba despre Doina Coconu, este profesoară de religie la liceul Ștefan Demetrescu din București. Bine ați venit la Jurnal de Credință! Onorată să fiu aici, mulțumesc mult pentru invitație. Cred că am rezumat într-o propoziție întreaga viață și chiar curiozitatea pe care am avut-o de la bun început când am auzit povestea de viață. Un om care nu a crezut în Dumnezeu, care nu a valorizat nimic și nu a dat valoare unei relații personale, unui mers la biserică, nu găsea un sens în asta, și astăzi sunteți profesoară de religie la un liceu teologic din București și prezent astăzi la Jurnal ca să vorbiți despre acest parcurs al vieții de la ateism la credință. Încă o dată sunt atât de fascinată și abia aștept să începem povestea, pe care să o luăm de unde? Să o luăm probabil din copilărie. Păi, cred că viața mea începe ca în Biblie, cu Geneza 1 și Geneza 2. Da. Acolo avem un tată și doi copii și acelor doi copii le-a încredințat chipul său. Un privilegiu imens să semeni cu Creatorul. Apoi, ni se spune că le-a dat o planetă la cheie și urma ca ei să aibă grijă de acea planetă. De asemenea, erau comparticipanți la transmiterea vieții, ceea ce îi ajuta pe ei să valorizeze viața, și erau complementari. Trebuia să formeze o unitate după modelul Trinității. E bine, eu am primit în dar niște părinți, doi părinți și un copil de data aceasta, care mi-au dorit din chipul lor moral, sufletesc, care nu mă învățau pe mine ceva și trăiau altfel, care m-au cooptat în deciziile familiei, probabil că se amuzau pe seama mea, mă întrebau, tu ce părere ai, tu ce spui, cine știe ce răspunsul dădeam, nu mai țin minte, dar țin minte că mă întrebau și a contat, se pare, pentru parcursul meu, și m-au ajutat să prețuiesc viața, să respect ceea ce este în jurul meu, tot ceea ce există, inclusiv persoanele. Și am înțeles că, deși eu eram mai mică între ei, eram tot într-o relație de complementaritate. Eu întregeam acea familie, iar ei mă întregeau pe mine. Din nefericire, au ieșit destul de repede din peisaj, din scenă, dar și nu am fost un copil răsfățat care să am tot ce mi-aș fi dorit, dar acum, când privesc în urmă, la aproape 60 de ani, îmi dau seama că, dincolo de a poseda ceva, un obiect, o poziție, un renume, faptul că ai parte de respect, de afecțiune, dăruite în mod corect, la timp, contează mai mult decât orice. Ori acea iubire pe care eu am primit-o, exemplificată, trăită, m-a ajutat să trec prin toate secvențele vieții. Este adevărat că n-am primit educație religioasă. Tatăl meu a lucrat în armată și chiar a învățat să combată Biblia, în povestea el. Dar erau niște oameni religioși fără să-și dea seama, zic eu. Adică trăiau acele valori morale pe care le descoperim în Cuvântul lui Dumnezeu, și dacă ei au trăit așa, alt exemplu ce putem lua? Și faptul că ei îmi explicau tot ceea ce făceau sau fiecare răspuns pe care mi l-au dat m-a ajutat să rezist la tentațiile din jur. Desigur că am trăit într-o epocă pe care o cunoașteți, cred, foarte bine, când moralitatea totuși cumva era standard social. Exact, și nu prea puteai să miști în front, să faci ce vrei tu, și poate că a fost bine din punctul ăsta de vedere, dar cred că a contat mai mult relația mea cu părinții decât anturajul. Iubirea pe care ei mi-au generat-o m-au determinat să nu-i supăr. Când alegeam să fac o boacă, îmi spuneam, zic, actă dacă află, și aflau. Știam că se supără și nu puteam să-i văd supărați. Deci povestea mea începe în primul rând cu niște părinți
excepționali. Și continuă? Și continuă, sunt aici în continuare în sufletul meu, adică eu ascult de mama, de tata, chiar și acum după 40 ceva de ani de când au ieșit din scenă. Pentru că o să vii cu grijă în inima. Da, e adevărat ce spune Cartea Proverbelor, învață-l pe copil de mic o cale și el va crește apoi, va zidi pe acea temelie în continuare. Pentru că dacă temelia este corectă și ceea ce se construiește rămâne în picioare. Așa că îmi doresc tare mult să ajung în Împărăția Slavei și din acest motiv. Eu trag nădejde că îi voi întâlni acolo și să le spun, n-ați investit degeaba, a meritat. A meritat. Bun, cum s-a deschis drumul acesta către Dumnezeu? Odată ce nu primești o educație religioasă, nu știi despre Dumnezeu, nu se vorbește în casă despre Dumnezeu, de fapt nu se vorbea în societate despre Dumnezeu, totuși, la un moment dat, trebuie să se fi întâmplat ceva și să înceapă acele întrebări. Dar până acolo, cum e viața fără Dumnezeu? Fără să te raportezi la el, fără să te gândești la el, fără să îți pui problema măcar. Pentru că am avut un cadru moral, am avut o familie sănătoasă în care se comunica frumos, sănătos. Eu consider că am fost un copil fericit și am fost cumva protejat, poate chiar mai mult decât ar fi fost cazul de ceea ce era imoral, de ceea ce era urât în societate. În plus, eram foarte ocupată. Am făcut muzică profesionistă, am făcut sport de performanță, școala nu ne ierta, nu exista că faci muzică, acum te lasă mai încet cu școala. Adică eram un copil foarte ocupat și citeam foarte mult. Tata a avut o contribuție însemnată în privința asta și prietenii pe care îi aveam în grup citeau la rândul lor și lectura m-a învățat să gândesc. Și am început să-mi dau seama că tot ce este în jurul meu are o utilitate. Servește cuiva, servește la ceva. Eu eram singura în plus în acea realitate. Nu-mi dădeam seama care e rostul meu, cine sunt eu de fapt. Aveam nevoie de o identitate, aveam nevoie să știu ce direcție am. De ce să trăiesc dacă n-am nicio finalitate? La școală, desigur, nu primeam educație religioasă, nici acasă nu am primit. Dar, repet, în mintea mea au început să apară multe întrebări. Cine sunt eu, ce este cu mine, care e rostul meu? Întrebări esențiale. Am încercat la un moment dat, când eram în liceu, să aflu ceva despre Biblie, pentru că oricât de mult încearcă lumea să ascundă Biblia, totuși Dumnezeu e în fiecare familie, e în fiecare loc, este omniprezent. Și cumva, nu mai știu cum am aflat despre și am zis, trebuie să facă parte din lectura mea. Vreau să știu și eu despre ce este vorba în cartea aceea. Nu știam că e o colecție de cărți, vreau să știu ce este în cartea aceea. Am căutat pe la biblioteci, n-a fost acces, am găsit cărți care aveau un discurs peiorativ, în niciun caz lăudabil, și am lăsat în stand-by subiectul, dar am continuat să meditez, chiar să scriu, să-mi notez impresiile și să aștept să fie ceva. Simțeam că trebuie să fie ceva în plus față de ce conștientizez eu. Era ceva în mine fără chip, aparent fără sens, dar în mine era o voce care îmi spunea mai e ceva, mai e ceva. Am fost destul de ocupată, desigur, cu parcursul meu, cu școala, cu pregătire, profesie și a venit Revoluția și în sfârșit am avut ocazia să citesc pentru prima dată Biblia. Într-un bloc vecin cu blocul în care locuiam eu, era o vecină adventistă, n-auzisem niciodată acest cuvânt. La rândul său era vecină cu o doamnă de care mă apropiasem, ne vizitam și îmi spune într-o zi, uite, vecina noastră adventistă, adventistă ce este? Nici vecina nu știa să-mi explice. Vine fratele său, ne citește ceva și ne dă Biblie gratis. Wow! În sfârșit. Desigur că mă bucuram că primești ceva gratis, dar mă bucuram că în sfârșit pot să citesc eu. Am gândit întotdeauna că, dincolo de ce spune lumea, eu trebuie să am opinia mea, bazată pe căutarea mea, pe experiența mea și dacă e o decizie greșită, să fie decizia mea. Nu să mă las condusă de toată lumea din jur. Pot să fac o revoluție de una singură. Nu e nevoie să fiu cu mai mulți. Și practic asta a însemnat o revoluție, nu o reformă, pentru că am schimbat temeliile, n-am construit pe ce era, deși ce era deja era bine, zic eu, ce au știut părinții mei să-mi dăruiască. Și
Erau, de fapt, 24 de seminarii. Ce de timp aveam atunci? Da. Lucram la o școală de arte în localitatea în care stăteam atunci și aveam foarte mult timp, incredibil. Și am citit-o într-o lună. Biblia. Biblia. Wow. Oricum citeam mult, pe vremea aceea stăteam și mai bine cu vederea, 200-300 de pagini, cam asta însemna cititul zilnic. Făceam rost, țineam bani pentru librării, nu știu așa de unde este. Aflam, că aduceau și cărți. Și eram pe cărțile. Da. Eram... Prietene întotdeauna cu librarul. Da. Și am citit să-mi fac o primă impresie. N-aș ști să explic, acesta este elementul de miracol. N-aș ști să spun de ce am dat credit acestei cărți, dar l-am dat. Și n-am fost dezamăgită ulterior. Dar după o lună, ce ați înțeles? După o lună de zile eram în seminariile acelea și am studiat diverse teme. A apărut și unul dintre pastorii locali, l-am ascultat și am zis că vreau să știu tot ce știe acest om. Desigur, ce spuneam eu era irealist. Și am terminat acele seminare, am fost chemați la biserică, ni s-a dat o diplomă și asta a fost tot. Dar deja descoperisem niște subiecte. Cel mai tare mi-a dat de cap problema sabatului, pentru că eu până atunci nu aveam nicio zi de închinare. Și am omis ceva important. După ce părinții au ieșit din scenă, a fost destul de dificil. În primul rând, golul din suflet, pentru că el nu putea să fie umplut decât cu cineva tot de calitate. Și atunci am înțeles că sunt prea necăjită să-mi irosesc viața, să-mi bat joc de viața mea, deci am zis, trebuie să înveți, trebuie să muncești, trebuie să fii pe picioarele tale. Și am început să caut toate oportunitățile în acest sens și o colegă a observat că la un moment dat am devenit destul de apăsată și mi-a zis, de ce nu mergi la biserică? Și a zis, pentru că, primul rând, nu există Dumnezeu. Dar de unde știi? Nu știu, dar îți spun că nu există. Măi, dar cum demonstrezi? Dar tu poți să demonstrezi că există? Nici eu nu știu să-mi demonstreze. Și a zis, măi, nu pot să-ți demonstrez, dar eu cred că există. Și m-a invitat să merg nu în biserica ortodoxă, unde ar fi trebuit să merg în mod obișnuit, ci într-o biserică romano-catolică, timp de 13 marți la rând. Așa că v-am zis, bine fie, fac ca tine. M-am dus, trebuia să aștept, venea preotul local, era o predică și la sfârșit dădeam un acatist. Dar în timpul acela, până când începea predica, pentru că tot eram acolo, am zis, dacă totuși există. Și a început un dialog pe verticală, cred că au fost foarte, foarte reale acele rugăciuni, doar că eu nu conștientizam ce fac atunci și am spus, eu nu știu rugăciuni stas, dar dacă existi, te rog frumos să găsești o cală spre mine. Fă ceva. Foarte categorică, da. Nu i-am dat în loc de întors, a trebuit să facă ceva. Și acum m-am mus pe seama mea, dădeam acela catis, plăteam 5 lei, deci îl plăteam, trebuia să-mi rezolve problema. Și cum este că mi-a rezolvat-o? Nu cum am vrut eu, dar a rezolvat-o. Și mi-aduc aminte cu plăcere de acel timp în care puteam să meditez și să stau de vorbă cu cineva despre care nu aveam convingerea că există. Și am spus, dacă existi, într-un fel sau altul trebuie să ajungi la mine. Și la mintea pe care o aveam atunci, am ajuns să cer ceva specific. Ce? Nevoile curente. Curente. Am nevoie de, vreau să înțeleg asta, vreau să se petreacă asta. Și a coborât la mintea mea de atunci și au început să apară niște răspunsuri care mă răsau fără replică. Încăpățânatul din mine spunea coincidențe și am zis, da, câte coincidențe să fie? Când aceste coincidențe au fost și evenimente pe care nu le pot explica rațional. Pentru un ateu probabil că e nevoie și de astfel de experiențe, le pot spune supranatural, dar aceste experiențe lăsau loc la îndoială. Adică niciodată nu a bruscat ființa mea să intervină cu ceva atât de evident în privința supranaturalului care se manifestă, încât să mă sperie, să dau înapoi sau cine știe cum să reacționez. Dar era clar că nu am nicio explicație și, repet, mi-a lăsat loc de îndoială.
Și asta v-ați simțit în confortul da. Necesar de a merge mai departe exact. În explorarea aceasta a direcției și de a vedea dacă Dumnezeu există. Pe mine m-a interesat așa, să știu, în primul rând, dacă există, al doilea, dacă se poate comunica și dacă este de încredere. Acestea au fost cele trei elemente. Toate au fost rezolvate pe rând, în timp și în continuare se adaugă. Hai să vedem cum l-a rezolvat. Tare curioasă sunt. Cum a rezolvat prima chestiune? Există? Ca să... Pentru mine sunt foarte clare acele intervenții, dar nu știu dacă pentru cineva ar fi neapărat un argument. Vă pot da eventual niște exemple. De la Buzău, unde am locuit, am venit de la o școală de arte, am spus deja asta, și înainte de a mă transfera la acest loc de muncă, lucram într-un alt sector, colaboram cu Bucureștiul, veneam în delegații aici și erau și zile în care nu aveam de lucru, asta se vedea și la bani, desigur. Și printr-o împrejurare am aflat despre acel post liber, am mers, am vorbit cu directorul instituției, imediat a fost de acord, numai că mai era cineva care concura pentru acel post. De la personal i s-a dat ce are de învățat, mie nu mi-a dat. În schimb, doamna pe care urma să o înlocuiesc pentru că ieșea la pensie, a luat-o înainte și a spus, uite, trebuie să înveți și asta și asta. Și am luat concediu o lună de zile, am mers acolo ca să înțeleg în ce constă activitatea mea, dacă ajung acolo, prin credință, ca și ajunge acolo. Și s-a terminat acea perioadă și mi-aduc aminte, ultima zi mă îndreptam spre casă, de la viitorul loc de muncă, era soare, era cald, era frumos și urma a doua zi să fie examenul. Și am zis așa mintea mea, am revenit la acele cereri pe verticală. Dacă mâine plouă, mi-am luat eu seama că cer puțin cam mult, sau măcar e înnorat, înseamnă că o să fie bine. Am dus acasă, am continuat, am învățat până când am simțit că nu mai intră nimic în mine și am adormit. Dimineața am ridicat jaluzelele și le-am scăpat din mână. Afară erau numai bălți, ploaie. Și am zis, S-a nimerit. M-am dus la serviciu și n-aveam nimic de făcut, cerul plin de nori. Locul de muncă era în curtea unui liceu. O curte lungă, iar la strada principală, în stânga, era o gogoșerie, patiserie. Stăteam pe scaun și la un moment dat am simțit nevoia, un îndemn puternic, să mă ridic și le-am spus, mă duc până la patiserie. Când am ajuns la poartă, în fața mea s-a oprit brusc o mașină și de acolo au ieșit directorul și secretara și mi-au spus să nu știam unde să te căutăm, nu știam unde lucrez, nu știam nici locul de muncă, nici adresa. Cum au ajuns acolo, explicați? Și mi-au zis, știi, fata cealaltă nu știe stenodactilografie, așa că ai luat postul. Wow! Gândiți-vă la momentul în care m-am ridicat, viteza cu care m-am deplasat, cum de-a coincis. Total. Ploaia care a venit... Vezi, zice, coincidență. Nu zic. Dar acel loc de muncă a fost pasul următor spre ceea ce fac în prezent. Acolo am cunoscut pe cineva prin intermediul căreia am cunoscut o vecină care era vecina rândului cu adventistă. Observați cum se leagă toate. Nu știu dacă a prezenta astfel de experiențe ajută neapărat pe așa, cineva, da. Pentru că dacă ne uităm în experiența poporului evreu, câte minuni e. N-au fost prezente, nu le-au ținut de foame. Dar pentru mine au fost edificatoare. Pe 26 aprilie 1992, mâine se întâmplă să fie 26 aprilie și tot vineri, e prima dată când m-am dus la un serviciu religios la o biserică adventistă. Era vineri, prietenii erau plecați, ce fac eu în weekend? Și mă întâlnesc pe stradă cu o doamnă care participase la acele cursuri la care am fost și eu și îmi spune, uite, am fost invitată să merg la biserică și am spus să merg și eu că n-am ce să fac. Deci primul motiv pentru care am venit la biserică, că n-am ce să fac. Nu era pastorul pe care îl cunoșteam eu, pentru că erau mai mulți acolo în district
Și ții minte și acum la motivul predicii, unde te duci tu, Agar. Dacă veți căuta sensul cuvântului Agar, printre altele înseamnă cea care rătăcește. Ori eu îmi căutam un loc, rătăceam, aveam nevoie de stabilitate. Credeam eu singură, deși aveam prieteni, aveam, când au dispărut părinții, n-am mai fost la fel. Aveam nevoie de ceva, știam că am nevoie de ceva, dar nu știam să-i dau chip, să-i dau nume. Și n-am înțeles cam nimic din acea predică și am zis să treacă de la mine, hai să aștept să vorbească și fratele pastor care a venit la acele întâlniri. A venit și, și dumnealui, în sfârșit, între timp mai studiase, m-a mai citit, a mai întrebat, am început să mai înțeleg ce înseamnă o predică și dumnealui s-a bucurat că m-a văzut, vă invităm și altă dată și am spus, nu, de acum vin tot timpul. Wow! Ce m-a ajutat foarte mult, faptul credeați deja sau încă nu se produsese clicul acela? Aveam, că sunt curioasă. Aveam niște evidențe că ceva că nu ceva este în ordine. Da, că nu e coincidență, că ceva se întâmplă, prea multe se legau. Aș putea să povestesc foarte multe experiențe, dar nu știu dacă sunt neapărat edificatoare și cineva ar putea spune, da, de unde știm noi că este așa sau ți s-a părut ție sau... E importantă percepția dumneavoastră. Căutăm povestea dumneavoastră, căutăm modul în care Dumnezeu a lucrat cu dumneavoastră. El lucrează diferit cu fiecare dintre noi, iar pentru noi, în momentul în care Dumnezeu lucrează în viața noastră, este edificator. Nu trebuie să demonstrăm nimănui nimic, dar unii de la alții învățăm și ne lăsăm influențați. Mi-amintesc de, dacă vreți, aș mai spune două experiențe care se leagă de Cuvântul lui Dumnezeu și cred că în felul acesta pot fi reținute trăindu-le, constatându-le în propria viață. A murit tata. În acel an, 10 luni de zile, n-am avut salariu, deși ne-am dus la serviciu în fiecare zi. Am fost scăpați de pe scala de salarizare. Și n-am cerut de la nimeni nimic, nici n-am spus prin ceea ce trec, dar... erau vecini, erau, cumva s-a aflat. Nu a fost nevoie să cer nimic, venea ajutorul fără să-l caut eu, dar aveam de plătit o întreținere, curent, trebuia să mănânc, să întrețin curățenia casei, a mea, deci a fost destul de complicat și cireașa de pe tort, în noiembrie moare tata. În decembrie, așa cum știm, în ultima zi, mergem la biserică și ne place să primim un gând frumos de sus, numit făgăduință. Eu veneam dintr-un mediu în care se vorbea despre horoscop, despre citirea viitorului. Încă nu erau lămurite anumite situații. Se întâmpla la 2 ani după ce am ales să fac un legământ cu Dumnezeu și am primit și eu un text interesant din Romanul cu 18. Eu socotesc că suferințele de acum nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare. Și am zis, vai mie... Adică și anul următor e tot așa? Dar am citit apoi încă o dată și am văzut că textul spunea altceva. Adică știu prin ce treci. Știu de tine. Dar privește în viitor. E mai important cum se termină lucrurile, spune Solomon. E mai important sfârșitul decât începutul. Și mi-am dat seama că de fapt Dumnezeu era atunci lângă mine într-un mod special și îmi spunea, sunt lângă tine. Știu despre tine. Știu despre tine, da. De asemenea, am trecut printr-o situație pe care totuși n-aș povesti-o, ține de intimitatea sufletului meu, dar am primit o lovitură foarte urâtă, foarte, foarte grea și mi-aduc aminte de acea noapte, după ce am aflat, n-am putut să dorm. Eram deja aici la București, adică experiențele au continuat și după ce am ajuns să cred în Dumnezeu și... dimineața am zis, nu pot să mă duc în fața copiilor așa. Ei nu sunt vinovați de supărarea mea, trebuie să mă eliberez. Și am căutat să văd ce e de citit pentru acea dimineață. Și am spus, Doamne, nu se poate, știu că există, am încredere în Tine, nu-mi place această stare de îngrijorare, de tulburare prin care trec. Am nevoie de pace, de o pace care să acopere tot necazul acesta. Am citit, era din Filipeni 4 cu 4 la 7, iar versetul 7 spune și pacea lui Dumnezeu care întrece orice pricepere
Tot pasajul e de citit. Parcă îmbobeam, spunea, blândețea voastră să fie cunoscută de toată lumea. Atunci chiar nu aveam un motiv de blândețe. Rugați-vă, bucurați-vă în Domnul. Vai, ce text! Domnul este aproape. Când am citit aceste cuvinte, iată, și acum se simte reacția mea fizică, am avut impresia că dacă întind mâna, o să-l simt fizic. Fizic. Da. Nu vine în minte acum toate experiențele, sunt foarte multe, dar în cursul timpului au fost așa niște experiențe care nu puteau fi ignorate și nu puteau fi tratate ca pe o întâmplare. Totuși, întorcându-mă puțin, trecerea de la necredință la credință s-a întâmplat într-un moment sau a fost un proces? Cu siguranță este un proces. Adică v-ați trezit într-o dimineață și a spus, eu de astăzi nu mai sunt ateu? Sau pur și simplu v-ați trezit crezând și nu v-ați dat seama că lucrul acesta s-a întâmplat pe, așa, treptat? Cum s-a întâmplat în cazul dumneavoastră? Și a fost un proces de toată viața. Un proces de toată viața? Adică din momentul în care ne naștem, hai să pun altfel problema, pentru că lucrez în învățământ, mi-e mai ușor să explic așa. Noi avem responsabilitatea de a face planificări calendaristice. Acestea conțin niște unități de învățare care, la rândul lor, conțin niște lecții. Și după fiecare unitate de învățare urmează o evaluare, de un fel sau altul. Acum, dacă tu înveți lecție de lecție, când vine evaluarea... Știi. Da. De aceea, eu împart viața mea în mai multe unități de învățare. Și în fiecare perioadă, Dumnezeu a adus în viața mea experiențe de viață, oameni speciali și cât de important este să fii atent la oamenii din jurul tău și să vezi ce au bun și au frumos în ei, să înveți ce e de învățat. Nu este om de la care să nu poți învăța, indiferent de vârstă. Și în fiecare perioadă am avut ceva de învățat. Toate converg spre descoperirea sa. Dumnezeu se descoperă pe două ramuri. Una se numește în teologie revelație generală și înseamnă toate disciplinele care studiază realitatea curentă, cealaltă revelație specială, adică Sfânta Scriptură. Ambele au metode de cercetare specifice, dar rezultatele nu se contrazic între ele, ci se completează. Faptul că am fost educată să citesc, să pun întrebări, să gândesc, să mă raportez într-un mod corect la realitate, toate acestea m-au ajutat ca atunci când am dat de Dumnezeu să-L recunosc ca pe Dumnezeul creațiunii. El în ce se dezvoltă de în toate. În ce secvență de viață s-a întâmplat lucrul acesta în care pur și simplu au fost suficiente dovezi încât să spuneți, mai chiar nu mai pot să mă mai identific cu mine cea dinainte, cu conceptul, cu undeva spre finalul anilor 30, în jur de 30 de ani, când m-au copleșit foarte multe probleme, foarte multe greutăți și atunci a venit întrebarea, dacă Dumnezeu nu există, dacă ne dizolvăm un neant, care e logica acestei vieți și de ce ar trebui să mai trăiesc? Dacă îmi dai un răspuns de ce să mai trăiesc, trăiesc în continuare, dacă nu, nu văd rostul. Și a răspuns cum? Și în mine era o voce care spunea, tu nu ești lașă, ai suficientă putere să mergi mai departe, mergi și ai să vezi. Asta am sunat tot timpul în minte. Și am început să citesc. Eu cred că fiecare om, dacă are parte de informație și verifică, n-are cum să nu dea de Dumnezeu. N-are cum să nu dea de Dumnezeu. Și o vorbește un ateu, un fost ateu. Faptul că citești, faptul că te educi, faptul că te informezi, te ajută fantastic de mult. Cu toate acestea, Dumnezeu nu-ți reprimă dreptul la îndoială, dar va face întotdeauna tot ceea ce trebuie pentru ca tu să-L cunoști. Și nu într-un mod unilateral, ci prin tot ceea ce există. De aceea, la clasă copiilor, răspund, dragii mei, citiți divers, cât mai divers, aveți nevoie de toate. Pentru că toate aceste informații pe care le culegem se duc spre Dumnezeu. De aceea, textul meu care este acum de bază și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu. În momentul în care îl cunoști pe Dumnezeu în realitatea întreagă, nu așa doar pe o feliuță, ai să vezi frumusețea sa, stabilitatea sa, corectitudinea sa, atotputernicia sa, înțelepciunea sa, e lista foarte lungă. Pe mine m-a impresionat persoana sa,
Ce nu din persoana ei? Ce din persoana lui Dumnezeu v-a cucerit? Răbdarea sa cu mine, înțelepciunea. Mi-aduc aminte când la un moment dat am făcut o alegere greșită și consideram că meritam să se dea cu mine de pământ și îmi trimite o binecuvântare și am zis, păi eu asta merit. Și mi-a spus, eu mă pot cum sunt eu, nu cum ești tu. Eu rămân aceleași indiferent de ce vei face tu. Asta mi-a trecut prin minte. Sunt gânduri, asta nu le-au spus, nu sunt din mintea mea. Da, da, și sunt... mi-a plăcut așa de mult cu faptul că în cazul dumneavoastră a lucrat într-o manieră care v-a încurajat, faptul că v-a lăsat să vă îndoiți. E interesant, n-am întâlnit în modul acesta exprimat, să spunem, un gând care să fie atractiv în dreptul lui Dumnezeu. Faptul că Dumnezeu, de fapt, îți dă libertatea chiar să te îndoiești de El. Nu sunt primul exemplu. Avram, când a mers trei zile până la muntele Moria, da, i-a dat posibilitatea să se îndoiască. Cred că este o metodă potrivită pentru fiecare om. Îndoiala de existența lui Dumnezeu e diferită de îndoiala punctuală dacă se va rezolva o situație sau alta, va fi așa cum gândesc sau nu. Aici e o altă bătălie, bătălia de a crede sau nu a crede în Dumnezeu. E o diferență atât de mare și mulți nu reușesc să o treacă. Cât vom trăi, ne va lăsa dreptul să ne îndoim și să renunțăm la El. Aceasta se numește iubire. Așa este. Iubirea dăruiește, dincolo de feedback-ul primit, dincolo de primire înapoi a iubirii. Pentru că se poartă așa cum este El. Și asta mă străduiesc să învăț la rândul meu în relația cu cei din jurul meu. Indiferent, ar putea, Dumnezeu știe foarte bine cine va fi, cine nu va fi mântuit, de acord? Și cu toate acestea, în continuare, dă tuturor oportunități să-L cunoască, să se bucure de viață. Dumnezeu m-a ajutat să mă bucur de viață. Eram undeva pe la Piața Sudului, mergeam la biserică și configurația acelui loc era alta, erau tot felul de căbănuțe, bodeguțe, garduri cu afiș, după afiș. Unul se numea Stând la rând la fericire. Și eu am încercat deja să-mi imaginez mai multe ghișee și eu mă așez la un rând și acum ce se poate întâmpla? Ajung în fine după multă așteptare și să mi se spună, ne pare rău, v-ați așezat la un ghișeu greșit, sau să spună, s-a terminat. Porția de fericire. Eu chiar trebuie să aștept nu știu cât ca să fiu un om fericit. Domnul Hristos spune, eu îi spun textul de nota 10, Ioan 10 cu 10, am venit să aduc viața și să voi de mele să aibă din belșug. Ceea ce a fost o contribuție clară și care m-a convins a fost ce s-a schimbat în mine. Ce s-a schimbat? Ce s-a schimbat în mine, felul în care am abordat viața, bucuria de viață, capacitatea de a trece prin toate necazurile, pentru că știu că este tot timpul lângă mine, știe de mine. Apropo de acest gând, unul dintre foștii elevi, un copil drag mie, mi-a trimis o predică în care motoul era din Psalmul 22, Dumnezeul meu pentru ce m-ai părăsit. De câte ori citeam acel verset, mi-aduceam aminte de pierderea părinților și simțeam împreună cu Domnul Hristos o durere interioară și mi se părea clar, pierduse dialogul cu tatăl și mi se părea că acolo este descurajat. Era textul cel mai trist pentru mine. Și atunci când am primit această predică, pornit de la această profeție din Psalmul 22, și atunci am înțeles ce se întâmpla de fapt. Când Domnul Hristos a constatat că s-a rupt legătura dintre El și Tatăl, i-au venit pe buze acele cuvinte și a zis, dar cuvintele astea au fost scrise deja. Deci eu sunt încă în proiect, sunt pe drumul cel bun. Și asta i-a dat putere să se ridice deasupra situației. Această schimbare în mine nu ține doar de educația mea. Ține de supranatural, credeți-mă. Așa. Ca mintea mea să se schimbe așa și în ciuda problemelor, a situațiilor prin care trec, să spun, Dumnezeu știe de mine. Important este să nu pierd direcția. Asta nu ține de toată știința și cunoașterea și educația și ce mai vreți. Asta ține de intervenția sa concretă. El chiar poate să schimbe. Spune Pavel, cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător. Asta a făcut cuvântul efectiv. De aici am pornit, citind Scriptura. Simplu. Asta a fost metoda valabilă pentru mine. Pentru altcineva poate este necesară o altă metodă. Suntem unici, ca urmare Dumnezeu lucrează în mod unic. Așa. Pe calea aceasta a lucrat cu mine.
pe calea rațională, pentru că pe aici era sensibilă și prin ceea ce semăna a fi un fel de supranatural, pentru că eram ateu. Și eu, un ateu, nu cred că se păcălește singur. Știu că nu există, dar hai să. Hai să. Ori ai niște argumente, ori nu ai. Lectura, informația, studiul personal, adică nu m-am lăsat așa ușor. Am cercetat, a durat destul de mult timp. Dar s-au combinat experiențele de viață și studiul cuvântului. Strâng cuvântul în inima mea. Și acest cuvânt are impact. Categoric, da. O spun cu toată convingerea. Au fost și momente de dezamăgire în relația cu Dumnezeu? Sau întotdeauna a fost o dezamăgire în dreptul meu? Relație... Nu, în dreptul lui nu. Niciodată. Nu. Cred că acesta poate fi un obiectiv al tuturor. În momentul, de aceea eu spun că viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine. Când ajungi să-L cunoști pe El, îți dai seama că este corect și bun permanent și concomitent. Și dacă ai această înțelegere, nu mai ai cum să fii dezamăgit, pentru că problema nu este la Dumnezeu, problema este la mine eventual și ar trebui să conștientizăm în ce lume trăim, răul încă se manifestă. Dacă i-ar da tot timpul peste mână oponentului său, nu face asta, nu interveni, iarăși n-ar fi ok, n-ar fi Dumnezeu. Dă libertate până la punctul în care, desigur, umanitatea s-ar autodistruge. Dar trebuie să-i permită și oponentului să activeze, nu? Și atunci vin tot felul de situații, dar asta nu înseamnă că este vinovat Dumnezeu de ele și n-am de ce să-i reproșez lui ceva. Mie da, pot să-mi reproșez, dar niciodată lui. Niciodată. Nu sunt sigură pe mine, dar de Dumnezeu am ajuns să fiu sigură tot timpul. Iar asta îmi dă un confort interior extraordinar, stabilitate, și pot să trec și prin probleme și știu să mă bucur altfel de viață. Este cea mai mare achiziție, să mă bucur de viață. Chiar dacă jurul meu e așa cum e. Iar această bucurie de viață, plăcerea a ceea ce fac, sper din tot sufletul să se transmită și la cei din jurul meu. Și în special la elevi. Da, eu am învățat după ce, mai ales mama a fost foarte lipită de sufletul meu și am căutat oameni de același fel. Și am învățat în timp să-mi aleg oamenii. Spune Dumnezeu să nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești de cei rău. Trăim într-o lume și trebuie să fim buni cetățeni ai țării noastre și ai lumii în care trăim, dar prietenii mi-i aleg eu. Și atunci am înțeles că trebuie să caut oameni inteligenți, care știu să folosească pozitiv inteligența, deci sunt și înțelepți, oameni de la care am ce învăța, oameni echilibrați, oameni tonici, oameni fericiți. Eu nu înțeleg pe cei care invidiază pe cei fericiți, ba dimpotrivă, mă duc acolo și se răsfrânge și asupra mea starea de bucurie. E sub demnitatea mea să invidiez sau să urăsc sau indiferent ce ar putea să spună altcineva. Și faptul că mi-am ales bine oamenii a fost de asemenea cu siguranță tot un plan de sus. Când privesc în urmă, nu sunt ca invitații dumneavoastră care au nu știu ce experiențe teribile, deși am avut și eu porția mea de necazuri și de consum de energie, nu mă înscriu în această listă a foștilor participanți la emisiunea dumneavoastră, dar pentru mine maniera delicată de a interveni al lui Dumnezeu în viața mea, știind că eu sunt mai sensibilă pe partea rațională, știind singurătatea prin care am trecut, problemele cu care m-am confruntat, a știut să se apropie așa de frumos de mine că n-am mai putut într-o bună zi să spun nu existi. Nu existi. Da. Adică dați-mi voie să nu-mi permit să povestesc chiar totul pentru că pare nefiresc, pare nenatural. Sunt experiențe pe care nu îndrăznesc să le spun nimănui pentru că s-ar putea să fiu condamnată de minciună. Nu e adevărat. De unde vii tu cu astfel de experiențe? Dar a știut la momentul potrivit de ce am nevoie și de metoda pe care să o folosească. E așa de evident că există încât... Ați capitulat. Am cedat. Ați cedat. Bine că am cedat. Bine că ați cedat. Astăzi sunteți profesor de religie. Ce înseamnă pentru dumneavoastră în experiența generală, dar și în experiența aceea strict personală în care simți că locul acela a fost proiectat pentru tine și toată viața a trebuit să faci anumite alegeri ca să ajungi fix în punctul acesta. De altfel, sunteți astăzi aici pentru că una din elevele dumneavoastră a
atât de fascinată este de modul în care predați, de personalitatea dumneavoastră, de felul în care vă exprimați credința, dar mai ales și-a dorit să știe cum s-a produs această schimbare de la un ateu să ajungeți profesor de religie și încă unul care să influențați atât de plăcut. Schimbarea nu se face așa brusc, pentru că n-am face față. Mai ales în cazul unui ateu, e nevoie de un pic de supranatural și n-am putea să facem față. Atunci, intervenția lui Dumnezeu trebuie să fie delicată și este un proces. Astăzi puțin, mâine puțin. Nu sunt invitatul potrivit pentru a vorbi de niște experiențe spectaculoase, deși am avut parte și de așa ceva, cumva. Dumnezeu lucrează delicat, nu șochează și chiar și când îl întristezi, el vine tot cu iubire, tot cu înțelegere. Hai să luăm de la capăt, hai să rezolvăm. Învăț de la el ca să știu cum să mă port la rândul meu cu copiii. A fi în această poziție înseamnă, în primul rând, să fiu om. Cea mai mare responsabilitate a mea este să fiu om. Iar a fi om, mă întorc la Geneza, înseamnă să le reprezint pe el. Eu nu mă duc la clasă cu mine. Eu sunt doar butonul pe care apeși și dincolo de mine apare altcineva. Nu eu sunt important acolo, ci persoana despre care vorbesc. Dumnezeu este important. Iar ca profesor de religie este permite esențial. Nu pot permite niciodată să mă duc la o oră și să ies eu în evidență. N-am ce căuta acolo. Pentru că tot vorbeați despre experiențe, mi-am amintit una foarte veche, când încă nu știam ce înseamnă munca de diriginte, învățam, și când încep să înveți să fii profesor diriginte, ești la pensie. Era o sărbătoare pentru Radio Vocea Speranței de 5 ani, dacă vă aduceți aminte, invitat special și s-au distribuit bilete gratuit pe la diverse instituții. Au ajuns și la noi la liceu câte 5 bilete pentru fiecare clasă. Bun. Cui le dai? Și pentru că eram cea mai mică acolo în cancelarie, eu am fost mult timp elev în cancelarie, învățam de la minunații profesori pe care i-am prins acolo, am ascultat o părere alta. Niciuna nu se potrivea. De ce să-i dau doar celui care a învățat bine? Dar cel care a avut probleme, poate îl încurajez, poate să... Nici așa nu e bine, se supără celălalt care până acum a fost cu minte. Nu știam ce să fac. Am luat biletele și m-am dreptat spre clasă. Un pas înainte, doi înapoi. Și am zis, te rog frumos, fă ceva, că nu știu cum să-i dau biletele. Mă apropiam și nu venea nicio idee. Ce era pe silențios. Am ajuns la ușă. Ce fac? Spune-mi. Nu știu ce să fac. Am intrat în clasă. Niciun gând. Am ajuns în fața lor, ne-am rugat și am zis, acum chiar trebuie să intervii că sunt într-un impas imens. Aveam o clasă foarte temperamentală, nu era ușor de comunicat. Și am scos cele 5 bilete și am zis, am 5 bilete. Și în sfârșit am înțeles ce trebuie să fac. Atât. Să spun că am 5 bilete. Cine vrea să meargă? Și ca în Evanghelie, eu am de învățat, eu merg nu știu unde, vine Bacu, toți fugeau de... eu totuși am 5 bilete, trebuie să le dau. Și cu chiu cu vai, până la urmă a ajuns și ultima elevă a luat, zice, cât costă? Și eu am zis să... A, nimic. Toată clasa. De ce n-am zis așa? Și am zis, dragii mei, la acest concert eu așa am zis, cine vrea? Cine vrea? Cine vrea? Dacă vreți, mergeți, dacă nu, nu. Și în ziua aceea am trecut prin cămin pe la fetele mele și o fată zic, ce ne-ați făcut, diriga? Ce v-am făcut? Păi, cu biletele, măi, eu v-am întrebat cine, care vrea. Răspunsul a fost, chiar nu îmi venea în minte niciun gând. Dumnezeu a intervenit așa, în ultima secundă, ca în filmele acelea de aventuri, în ultima secundă, dar am rămas și colecție. Fiecare experiență de acest gen se lasă cu o observație, colecție de viață. Și am zis, așa e și cu mântuirea, dragii mei, cine vrea? Simplu. De aceea Dumnezeu nu ne bruschează. Cine vrea? El îți aduce în față oameni, informații, experiențe de viață. Și mai este ceva, lucrează prin Duhul Sfânt la conștiință, pentru că este unul dintre canalele de comunicare. Conștiința trebuie educată, este adevărat, dar până una alta face distinția între bine și rău.
Și el lucrează pe acolo. Pe acolo lucra de cele mai multe ori. Așa este. De cele mai multe ori. Și faptul că m-am alimentat și cu cuvântul Scripturii, la timpul potrivit de spunea, n-ai voie să faci asta, tu nu. Dintre toate gândurile pe care mi le-aș fi putut împărtăși ca să alegem titlul acestei emisiuni, am ales ceva ce vă reprezintă, e un gând și un motto de viață. Dumnezeu știe de mine. Când a devenit, să spunem, motoul dumneavoastră de viață, exact această siguranță, această încredere că Dumnezeu știe de mine? Vă spuneam înainte de misiune că de-a lungul timpului am avut multe astfel de texte. Nu cred că este vreunul mai puțin important, pentru că au aceeași sursă toate textele din Biblie, dar ele veneau pe măsură ce eu avansam, creșteam, mă maturizam din punct de vedere spiritual și nu numai. Și îmi era un fel de reazm, un ajutor. Dar ele au fost valabile pentru o anumită perioadă. Vă povesteam ceva mai devreme că am primit o predică de la un elev care pornea de la Dumnezeul meu pentru ce m-ai părăsit. Și eram într-o perioadă foarte dificilă, era în pandemie, foarte, foarte dificilă. Cred că e mai înțelept să nu spun despre ce problemă este vorba, dar aș fi putut să-mi pierd postul. Iar la aproape 60 de ani, unde te duci, cine te primește, ce faci? Și acea predică, așa cum spuneam, venea cu acest gând și atunci am înțeles de fapt că Domnul Hristos, deși nu vedea, spune Renoir, prin porțile mormântului, știa ce relație a avut cu Tatăl, știa că s-a putut baza pe Tatăl și că se poate ridica deasupra acestei situații. Și am zis, Tată, dacă asta va trebui să fie, să-mi pierd locul de muncă și să rămân acum fără nimic, asta să fie. Dar eu știu că tu știi de mine. Din acel moment am spus, Dumnezeu știe de mine. Și de atunci încoace nu s-a mai modificat acest text. Au venit în continuare provocări, muncă multă, efort, dar Dumnezeu știe de mine. Nimic din ceea ce nu e de folos pentru maturizarea mea, pentru creșterea mea, pentru cunoașterea Lui, nu va fi îngăduit. De altă parte, spune Pavel, toate lucrurile lucrează spre binele lui Dumnezeu. Ca urmare, nimic nu este întâmplător. Toate sunt cu un scop, ca tu să mai observi ceva, cum știe El să intervină, cum reacționează, cum soluționează o problemă și toate acestea se adună în timp. Și atunci când se termină acea unitate de învățare, cum spuneam, când va venea criza finală, eu am deja în spate o experiență. Și pot să spun ca Pavel, știu în cine cred. Și atunci că mor, că trăiesc... La punctul acesta, care sunt cele mai importante lecții pe care le strângeți în inima dumneavoastră datorită propriilor experiențe, datorită studiului și pentru că sunteți profesor și la final de emisiune ați vrea să rămânem cu ceva special și specific din tot ce ne-ați spus, care ar fi acele lecții pe care le-ați dobândit și pe care ni le-ați putea oferi la final, măcar ca să ne gândim la ele? Eu spun uneori și pe la clasă, când o să încetez să pun întrebări, înseamnă că am murit. Nu încetați să vă întrebați sufletul, nu încetați să căutați, nu încetați să verificați, să experimentați. Aveți curajul de a fi pe picioarele voastre, oricât de greu ar fi și indiferent ce va veni. Și dacă un fost ateu vă spune că Dumnezeu există, știe el ce spune. Verificați. Eu am verificat, pentru mine răspunsul este da și este ultimul răspuns, da. A fost atât de specială întâlnirea noastră. Sper și mulțumesc lui Dumnezeu și deși v-ați exprimat deseori îngrijorarea pe parcursul emisiunii că povestea nu e așa de spectaculoasă, știți răspunsul meu, fiecare experiență și întoarcere a vieții unui om și coordonarea lui Dumnezeu în viața noastră este într-adevăr o poveste de excepție, pentru că este a noastră, da, în primul rând. Știți, spune Isaia, în liniște și pace va fi mântuirea. Eu nu cred că a te întoarce la Dumnezeu înseamnă neapărat nu știu ce experiențe așa terifiante. Da. Dumnezeu crește acolo încet în inima fiecăruia și de la o zi la alta constați că s-a schimbat ceva în tine, că gândești altfel, că ai mai multă putere, că ai mai mult curaj, că parcă vine ceva mai multă înțelepciune,
că vezi cu alți ochi lumea din jurul tău, se schimbă puțin câte puțin, schimb așa ca un copil care crește până ajunge adult din punct de vedere fizic, și în relația cu Dumnezeu creștem la fel. Eu am remarcat în Biblie că atunci când sunt experiențe de acestea puternice, să nu cumva să fim unde nu trebuie. Mi s-a întâmplat odată, eram înaintea unui examen și recunosc că eram terifiată de ce urmează, pentru că nu știam ce am de învățat, nu știam dacă dau examen, unde îl dau și așa mai departe. Și mi-am adus aminte de o colegă și o experiență a ei. A mers pe stradă și a zis: Doamne, vorbesc cu un băiat, dacă cineva astăzi pe stradă se oprește și îmi dă o floare, înseamnă că el este. Pe mine m-a pufnit râsul că mi-a povestit și să știi că s-a oprit cineva și mi-a dat o floare. Și chiar s-au căsătorit și o familie bună. Nu zic așa, trebuie să întâmple mereu. Și acum eram în examenul acesta și am citit o carte cu ceva cu niște flori și zic: aoleu, ce să fac? Asta e credință. Dar, Doamne, dacă astăzi îmi dă cineva o floare, o să trec prin acest examen cu bine. O să râdeți, dar am primit o floare la sfârșitul zilei. Și apoi mi-a zis: chiar așa. Chiar așa? Chiar așa. Aici ai ajuns să-mi ceri așa ceva? Nu am nevoie de astfel de experiențe. Nu am nevoie, pentru că am încredere în el, știu. Și am văzut concret cum intervine și, în primul rând, cum mă mustră pe mine când greșesc și mă pune să verbalizez, recunoaște, ai făcut însă asta. Uneori trebuie să ne simțim și să ne dăm voie să fim copii, iar experiența aceasta face parte din această categorie și nu vă ascund, și eu am câteva alinturi de genul acesta înaintea lui Dumnezeu, deși mă consider că ar trebui să fiu matur spiritual și să nu fac lucrul acesta, dar câteodată sublinierea aceasta că suntem copiii lui și el este tatăl nostru și se întâmplă micile acestea minuni între noi și el, e minunat. E un Dumnezeu minunat. Sunt printre adolescenți și cumva sufletul meu trebuie să rămână undeva pe la vârsta aceea, pentru că altfel nu suntem pe aceeași lungime de undă, dar mintea e acolo unde trebuie acolo să fie. Acolo unde trebuie, așa este. Vreau să vă mulțumesc încă o dată că ați fost aici. A fost o deosebită plăcere să fim împreună, dragii mei. Aici se încheie emisiunea de astăzi. Sunt așa de hrănită spirituală. Am învățat atât de multe lucruri că de fiecare dată, fiecare poveste aici la jurnal este despre Dumnezeu și despre un om care se hotărăște să spună ce a făcut Dumnezeu în viața lui. Iar atunci când te trece de la necredință la credință, e o viață spectaculoasă, aș zice eu. Până săptămâna viitoare, toate bune vă doresc!